Așa. Bărbat la Constanța a decedat, medicii spun că ar fi fost vorba despre gripă porcină, analizele au fost, e drept, trimise. Ce faci acolo? Ușor, ușor că scos toate. Gata. Uite, mămică. Uite, fetiță, ia uite. Uite ce fetiță frumoasă. Uite, ia uite fetiță, uite ce față are fetița acolo, uite. Vai de mine. Câte apar? Ce faci, dragă? Ia uite la tăticu. Ia uite tu la tăticu. Lasă-le. Uite fetiță. A făcut asta mică. Gata, mămică, gata. Stai. Ia stai să fac ceva asta mare. Unde e ăla? Uite-l pe aici pe ăsta. Ia uite. Ia uite fetița. Uite fetița acolo. Uite. Ia uite ce fetiță. Ia uite aici. Cine e acolo? Dă-mi nici copil.